vremea asta și l-aștepta pe Ștefan Vodă la Mănăstirea Neamț. Se împliniseră 12 ani de când stătea Ștefan Vodă la domnie. El o fu un om cu frică de Dumnezeu, ajutând lumea cum putea el mai bine. Pe tine cum te cheamă? Ionuț, Maria ta. Tată, mă cheamă și Ior și Micuț. Și cu ce te ocupi tu? N-am chiar slujbă, dar ajut pe la fermă de cai. Ionuț, taci din gură, să nu afle nimeni, înțeles ai? Și te jur că nu o să afle tata despre asta. Da, Maria ta. Eu mi-am dat seama că este o taină de dragoste, așa-i? Da. E departe, Maria ta? Nu, e aici aproape. Mă, micule județ, spune-i Gheorghe Tătar, fratele tău să aducă mâncare pe domnia sa. Ascultă tu! Șerpe! Oh, oi fi tristă în toată zi, că mi-e frică ce-a pățit pruncul meu. Nu ce le pasă, că slăbile tale mă tulbură pe mine. Tovarășii mei din cealaltă țară românească, prin dându-vă acest contract, vă promit că vă voi da aceste pământuri și vouă și urmașilor voștri.